Bun găsit, sunt Andreea Cercel, iar astăzi vă prezint o nouă filă din Oracolul Vedetelor. Îl am astăzi alături de mine pe Petru Călinescu. Bun găsit, mulțumim că ți-ai făcut timp să treci și pe la noi și să povestim lucruri frumoase. Cu mare drag, bine v-am găsit. Mulțumesc de invitație. Ce faci, cum te găsește perioada asta, știu, cu spectacole, cu... E o perioadă foarte, foarte ocupată, ceea ce e foarte bine. Sunt multe proiecte la care lucrez de ceva vreme și mă bucur că a venit în sfârșit perioada în care le... Poți pune în scenă. Exact. Povestește-ne un pic despre spectacolele. Pentru cine nu știe, principala ta, una dintre principalele preocupări ale tale, cum sunt în lumea jazzului. Da. Știu că au fost niște spectacole, mai urmează și altele. Da, ieri am avut un concert extraordinar în deschiderea festivalului de jazz de la Ploiești. Am cântat cu filarmonica Paul Constantinescu din Ploiești, dirijată de Alexandru Ilie, alături de New Vegas Show, de colegul meu Maximilian Muntean. A fost peste 40 de instrumentiști de cea mai înaltă clasă pe scenă, începând cu quartetul de bază, cu secția ritmică, cu Alex Borșan la pian, cu Vlad Popescu la tobe, cu Nicu Patoi la chitară și cu Andrei Frâncu la contrabas. A fost de vis. Și ce urmează? Urmează un alt concert foarte, foarte frumos cu New Vegas pe 30 octombrie, la ora 19, la Arcub, la Sala Mare, pe care îl pregătim, va fi cu quartet. Deci într-o formulă un pic mai restrânsă, dar nu mai puțin frumoasă. Pregătim un program foarte frumos și vă așteptăm. Cum reacționează acolo publicul la acest gen muzical, care e unul deosebit, e ceva, e altceva, aș spune? Aș putea spune că este un gen de muzică care nu are moarte și refuz să îi atribui acea etichetă de muzică a bătrânilor sau mai știu eu ce alte atribute îi se aduc. Nu, mi se pare o muzică foarte tinerească. După mine e cea mai tinerească muzică. Nu va avea moarte nici peste 200 de ani, sunt convins. Și lucrul ăsta îl arată și alți artiști mai mari decât noi. Lady Gaga, Michael Bublé, artiștii generației mele, atât în România cât și în străinătate, arată că există un loc și că e foarte relevant acest gen muzical și în zilele noastre. Și că tot ai adus vorba de artiști, ai un idol internațional așa care te-a ajutat, pe care îl urmărești îndeaproape mai mult față de ceilalți? Am idol, dar mă rog, nu prea mai sunt printre noi idolii mei. Frank Sinatra, John Lennon, Humphrey Bogart, Catherine Hepburn. Deci, fiind și actor, am idol și pe partea de actorie, cât și de muzică. Cum te-ai îndrăgostit tu de genul ăsta muzical? Cum spuneam și mai devreme, e din vaga mea, din perspectiva mea vagă muzicală pe care o am. E un gen greu muzical, foarte greu. Tocmai de aia cred că este interpretat de puțini artiști în zilele noastre. Și vreau să știu cum a început călătoria ta. De mic copil, aș putea spune, prin prisma faptului că părinții mei au fost amândoi actori, am fost expus de mic unei game vastă de muzică bună, de filme bune, de cărți interesante. Deci am avut, cumva de mic am fost expus și mi-a plăcut. Jazzul mi-a plăcut dintotdeauna. Să-l ascult în prima fază și mai apoi să-l și interpretez. Și acest proiect, New Vegas Show, am intrat în al 8-lea an împreună cu colegul meu, Maximilian Muntean. Noi am fost colegi de școală generală. Deci dintre 1-a până între 7-a am avut o profesoară extraordinară de limba engleză cu care am și început primele sărbări și făceam niște spectacole foarte elaborate pentru clasa 3-a, 4-a. În limba engleză, cântam colinde în stil jazz și cred că lucrul ăsta ne-a deschis, pe lângă expunerea de acasă, apetitul pentru ce facem acum. Noi ne-am regăsit mai târziu cu Max. În 2011 eu mă întorceam din Anglia, am făcut studiile la Liverpool și Max era în primul sezon de Vocea României. Noi de vreo 10 ani pierduserăm legătura după ce eu am plecat din școală și ne-am regăsit la o vârstă mai matură, amândoi făcând meseria asta și cumva a mai fost doar un pas să facem acest proiect. Deci cumva tu de mic copil ai fost introdus în lumea asta și de mic
știai că o să fii artist, mă gândesc. Știam înainte să știu asta, ca să zic așa. Cumva, în subconștient, cred că am știut dintotdeauna. Au fost momente în viață când am pus muzică și teatru pe locul 2, dar de fiecare dată viața mi-a arătat că ar trebui să-l pun din nou pe locul 1, ceea ce fac și acum. Cumva consider că părinții au avut și ei, adică te-au... Știu că ai făcut lecții de pian de foarte micuți, uh-huh. Și cumva, nu știu, părinții te-au împins așa, hai să vedem dacă poate și el ca noi, sau efectiv tu de micuț ți-ai exprimat dorința... Părinții mei m-au expus, într-adevăr, și la partea asta, dar nu m-au forțat niciodată. Uh-huh. Deci, evident că de părinți am fost dus la primele lecții de pian, dar cumva a fost, niciodată n-am simțit că sunt forțat într-o direcție. Lucru pe care și eu acum, ca părinte, că sunt tăticul unui băiețel de 5 ani, încerc să fiu la fel și eu, adică să-l expun, dar nu să-l împing către un drum care poate mi-ar plăcea mie să-l urmeze. Și lucrul ăsta l-au făcut și părinții mei. S-a întâmplat să-mi placă pianul, s-a întâmplat să-mi placă actoria. Eram luat de mic în culisă, când ai mei aveau spectacole și mi-a plăcut de mic. S-a putea la fel de bine să nu-mi placă lucrul ăsta, uh-huh. Și n-aș fi fost forțat pe drumul ăsta. Erai genul de copil care voia să meargă cu părinții, să se implice, poate da, să aibă un rol pe acolo. M-a fascinat, da, și stăteam, chiar țin minte, acum eram de vârsta băiețelului meu de acum, sau poate un pic mai mare, cu vreun an, doi, și țin minte și acum cum stăteam în timpul spectacolului, efectiv, prin spatele decorurilor, actorii jucau pe scenă și eu mă ascundeam probabil la jumate de metru de să fiu văzut de public. Uh-huh, uh-huh. Plăcea teribil lucrul ăsta. Deci e clar că de mic am avut o atracție spre partea asta. Ce sfaturi? Știm că toți la rândul nostru primim niște sfaturi de la părinți atunci când plecăm în viață și mai ales fiind în același domeniu, bănuiesc că sunt niște, poate, lecții, poate vezi să te ferești de aia, vezi să ții cont de aia, de cealaltă. Tu, în cazul tău, cum a fost cu părinții? Am avut un exemplu foarte elocvent chiar în fața ochilor mei. Până la sfaturile date verbal de către uh-huh. părinții mei, am observat ce se întâmplă în meseria asta și cu ce se mănâncă și oamenii care se învârt în jurul acestei meserii. Lucru care mi-a prins foarte bine acum, la vârsta. De acum să am acest background. Și sfaturile propriu zise, întotdeauna am fost încurajat să am încredere în mine. Cum am spus, n-am fost forțat să fac sau să nu fac ceva. Deci am fost expus la... A existat la noi în familie, mereu a fost atmosfera asta de libertate de a alege. Ceea ce cred că e foarte important la rândul meu acum ca părinte. E foarte important. E un plus, mai ales în generațiile trecute era mentalitatea aceasta că, în primul rând, să faci o meserie clară, adică nu ceva riscant. Da. Și cea de artist e, cred că și acum e pusă semn întrebării. Sunt perioade cu mai puțină constanță în proiecte, perioade cu mai multă frecvență în proiecte. Nu e un job clasic. Uh-huh. Eu de-a lungul anilor m-am ocupat și de alte activități, dar câteva afaceri de ale familiei, deci am și expunerea asta la alte activități mai, să nu le spunem mai concrete, că și partea e ceva concret, dar mai cu o regularitate mai mare, poate. Deci trebuie să, de multe ori în arte, trebuie să ai și răbdare și să crezi în tine. Chiar și atunci când poate alții nu cred, deci trebuie să ai focul ăsta interior și dorința și iubirea pentru ceea ce faci. Pentru că așa vede și publicul și pentru că așa și publicul. Dacă nu faci cu dăruire, se vede din prima secundă. Ai fost, vreodată, poate ai avut vreodată teama că oamenii te-ar putea asocia, așa cum se întâmplă în foarte multe cazuri, când copiii unei persoane publice... Da. Ți-a fost teamă că prejudecățile acestea, poate tu ar trebui să muncești și mai mult pentru a stinge aceste prejudecăți greșite ale oamenilor? Da. Și pentru că... Da, mărturisesc că am simțit presiunea asta. Mă rog, presiune. Am simțit lucrul ăsta și în sensul negativ al cuvântului și în sensul pozitiv al cuvântului. Aș fi ipocrit să spun că nu sunt și părți pozitive ale numelui de familie, dar eu n-am dorit și n-am fost educat în direcția asta să mă folosesc de asta. Și doresc ca realizările mele să fie ale mele. Și există și reversul, evident, că sunt oameni care poate
au anumite, mă rog, răutăți sau antipatii din cauza asta. Deci sunt și plusuri și minusuri, dar eu doresc să mă desfășor ca și cum nu m-ar fi chemat așa, ca să zic așa. Deci meritele mele vreau să fie ale mele. Ce ți-a zis tatăl tău? Cât de mândru a fost când te-a văzut acolo pe scenă, la acum, unde ești azi? E foarte mândru. Puteți ieși un filmuleț pe YouTube, cred că încă mai este online, când am apărut la România au Talent, acum câțiva ani înainte de pandemie, ca invitat special, că nu puteam să particip în concurs, din motive evidente. Puteți vedea pe fața tatălui meu cât de emoționat era să fiu eu acolo. Deci se emoționează tare când cânt în fața lui sau când vine la spectacolele mele. E emoția aparte. În rest am văzut că nu vorbește atât de mult despre, cred că e o persoană așa mai... Interiorizează, da. Da. Rezonați în acest punct de vedere, semănați? Oarecum, da, și eu sunt, interiorizez emoțiile, dar încerc, mereu încerc să mă duc să le exprim. Și că tot îmi spuneai de băiețelul tău, a început și el demersuri? L-ai inițiat în această lume? Da, îl expun la tot ceea ce fac și îi place. A început să-i placă să asculte muzică de orchestră, chiar de la vârsta asta. E impresionant. Îl mai iau la pian cu mine, dar așa, la nivelul lui, adică nu îl forțez, nu sunt acel pianist din el la 5 ani acum, dar e important să vadă că tati face asta, că îi place lui tati să facă asta și să se suie și el cu mine la pian, la microfon, când fac vocaliză, să vină la repetiții, la spectacole. Îi place mult, îi place foarte mult. Cum reușești în prezent, pentru că știu că și cu actorii acuchetezi în continuare, și deci și viață de familie, și afaceri, și muzică, și cum? Trebuie o disciplină și un echilibru în toate. Toate fac parte dintr-o viață echilibrată a unui om contemporan. Dacă tot vorbim de actorie, putem să și povestim de celălalt proiect pe care îl pregătesc alături de Am Teatru, de domnul producător Mădălin Guruianu. Este un musical de jazz original, se numește Love for Sale, scris și regizat de Claudia Ciobanu, colega noastră de la Opera Comică pentru copii, pentru că am intrat într-o colaborare și la Opera Comică. Joc în musicalul Heidi la Opera Comică, scris și regizat tot de Claudia Ciobanu. Și acest Love for Sale e un two-man show, să zicem, în care joc alături de Jazzy Joe, de Ioana Sihota, cu care joc și în Heidi la Opera Comică. Claudia a scris o poveste, mă rog, o dezbatere foarte frumoasă, poetică, aș putea spune, despre ce poate însemna dragostea la vârsta la care personajele noastre sunt de vârsta noastră, deci spre 40 de ani. Sunt doi oameni singuri, de succes, profesional vorbind, dar care n-au găsit dragostea din adevărată, din vari motive. Și textul explorează subiectele astea. Dacă mai e posibilă dragostea adevărată în vremurile noastre, cât de puternic este scutul cinismului pe care îl ridicăm. Și, de fapt, e o metaforă nu doar despre dragoste, ci despre viața în sine. Trăim niște vremuri cu tot ce se întâmplă acum, cu viteza în care trăim și Instagramul și tot ce contează, imaginea și banii, și spectacolul dezbate toate lucrurile astea cu niște piese foarte frumoase și recognoscibile de jazz, pentru că atât eu cât și Ioana suntem interpreți de jazz și asta ne place să cântăm, și de la asta s-a născut ideea spectacolului. Va fi pe 15 noiembrie la sala Luceafărul la ora 19, puteți găsi biletele online. Și vom avea și alte surprize. Avem un cuplu de dansatori foarte, foarte bun în spectacol. Ana Badea și Alin Arhire vor avea niște coreografii foarte frumoase semnate de Cezara Blioju, de coreografa Cezara Blioju. Avem un band foarte bun, muzica va fi live. Alex Porșan la pian, Ciprian Pop la chitară, care este și regizorul nostru muzical, Vladi Săteanu la contrabas și Andrei Paraschiv la tobe. O să fie frumos, abia așteptăm. Și invităm și publicul să intre. Am pus și noi afișe acolo, cred că unul dintre ele e ce spui tu acum. Da, vă așteptăm cu drag.
Și cumva mi se pare ideal că ai găsit oportunitatea de a îmbina jazzul cu actoria, ceea ce e... Da, este a doua mea dragoste, este musicalul după jazz și se leagă una de alta, adică nu e... A doua dragoste, de fapt, e prima dragoste. Eu le văd ca pe una tot... Le vezi ca un întreg, n-ai putea să mai alegi, bănuiesc, nu, între... Nu, și nici nu cred că aș face asta. Chiar sunt plăcut surprins și mă bucură faptul că după pandemie, mai ales și la noi în țară, se dezvoltă foarte mult latura de musical, de jazz. Una din urmările plăcute ale pandemiei, dacă se poate spune așa, este că oamenii simt nevoia de cultură, de frumos, de divertisment de calitate și eu simt și văd asta la spectacolele noastre. Sunt sălile pline, lumea vrea să meargă la teatru și se vede asta nu numai în proiectele în care sunt eu implicat, uitați-vă numai la câte musical-uri se fac. Sunt foarte multe și mă bucură că eu pentru asta m-am pregătit la Liverpool, ne-am studiat la Liverpool Institute for Performing Arts, eu asta am studiat. Musical, jazz... Și mă bucur că instinctul meu de a mă întoarce în țară, iată asta că... Asta voiam să te întreb, cum de te-ai întors în țară? Și așa am simțit. Am simțit, mă călăuzesc mult după simțul ăsta în viață și de cele mai multe ori constat că e corect. Și nici măcar nu te-ai gândit să încerci acolo ceva? Sau ai încercat? M-am gândit că aici în țară pot să vin să aplic decât să fiu unul dintre mulți acolo, că sunt foarte mulți oameni talentați și foarte multe oportunități în Anglia. Nu pot să spun neapărat că sunt patriot, deși țin la țara mea, dar am vrut să mă întorc să aplic aici. Dacă, de ce să plece toată lumea talentată din țară? Se pot face și aici lucruri extraordinare și sunt convins de asta. Și vreau să pun numărul la asta. Cum vezi tu evoluția industriei muzicale? Față de cum era, față de cum e acum, cel puțin de când tu ești în acest domeniu? E clar că ceea ce fac eu este de nișă. Da. E o nișă mai micuță, dar foarte loială. Îmi și plac lucruri care se întâmplă în mainstream, dar nu toate. Dar respect orice produs, orice artist care umple sala de spectatori, înseamnă că face ceva cum trebuie. Chiar dacă mie poate personal nu-mi place. Adică trebuie să avem maturitatea să judecăm obiectiv. Ce-mi place mie, poate nu-ți place ție sau altuia, este un merit în tot ceea ce face fiecare artist care vinde bilete. Dar eu recunosc că sunt fanul acestor lucruri mai old school, ca să zicem așa. Și revenind la copilărie, aș fi vrut să te întreb, aș vrea să te întreb, e clar că ce ai trăit tu, încerci să-i oferi mai departe și fiului tău și asta am înțeles până acum, dar e o lecție anume, e o învățătură pe care ai vrea neapărat să-i o insufli celui mic, care poate te-a ghidat și pe tine în viață și te-a ajutat să reușești, de ce nu? Aș putea să și încerc să-i spun ceea ce aș fi vrut poate să mi se spună mie mai mult. Când eu am fost o persoană, un copil foarte introvertit, foarte emotiv, poate mi-ar fi prins puțin mai bine, nu știu, un sfat să învăț să-mi cunosc emoțiile mai bine și să nu fie frică de faptul de a-mi fi frică. Și asta cred că e lucru pe care încerc să-l fac cu băiețelul meu acum, deși el e cu totul altă fire, e foarte extrovertit, e cumva opusul firii mele de la 5 ani, dar cred că asta ar fi principalul lucru. Și să aibă mereu încredere în el, să descopere lucrul care îl face fericit. Asta e cel mai important lucru pe lumea asta. Fie că e muzică sau... Fiecare om trebuie să-și găsească pasiunea, cum zicea Sir Ken Robinson. Și fiecare om ar trebui să aibă norocul să-și găsească pasiunea și norocul să poată să-și activeze în domeniul în care are pasiunea. Pentru că dacă poți să faci asta, you won't have to work a day in your life, cum e expresia. Oricât de greu, și acum e o perioadă foarte grea pentru noi, de repetiții, de navete, plecări, deplasări, puține ore de somn, dar fac ceea ce îmi place și atunci nu... Oricât de obosit aș fi și de multe de muncă, nu simt asta. Simt bucuria a ceea ce fac. Și asta îmi doresc și pentru băiețelul meu. Poate să nu fie în domeniul meu, nu o să-l forțez niciodată, să-și găsească el
domeniu în care este fericit și pentru fiecare dintre noi îmi doresc asta. Care e relația lui cu bunicul? Se aseamănă foarte, foarte bine. Da. Sunt, cred că e adevărată expresia că anumite trăsături de caracter sar da, o generație. Da, da, da. E foarte extrovertit și foarte, are o personalitate foarte bine conturată, întocmai ca și bunicul lui. Florin Călinescu e, știm, îl știm din foarte multe proiecte, îl știm din emisiuni și că tot ai adus vorba că ai fost pe scena România au Talent din postura de invitat. Te vedea și dincolo de să-i calci pe urme așa în toate privințele, poate. Bine, nu în toate, dar așa, măcar. În postura de jurat? Da. Da, la un moment dat mi-a plăcut, dar cred că încă mai trebuie să capăt puțină experiență și să poate să și realizez mai multe în domeniul ăsta ca să mă pot pune în postura să îi analizez pe alții. Asta simt eu cel puțin. Am început și o pregătire ca vocal coach cu niște profesori de mei din Marea Britanie și vreau să mă dezvolt și în direcția asta de pedagogie vocală, ca să zic așa. Deci tu ești acel tipar de persoană care consideră că toată viața ai ceva de învățat. Și absolut, tot... absolut. Să puteți urmări și interviurile cu John Williams, compozitorul care are, nu știu, 93-94 de ani, cu câtă umilitate vorbește chiar și acum. Cred că are, nu știu, 20 ceva de Oscaruri sau 30, nu știu, după Walt Disney e al doilea ca și record de Oscaruri luate ca și compozitor. Și vorbește ca și cum e la primul film pe care l-a compus. Deci are o modestie acel om și o demnitate și lucru pe care l-am observat și la Sir Paul McCartney, că era patronul facultății unde am studiat în Liverpool. El a venit să ne dea diploma de absolvire. Dacă n-ai fi știut cine este și că e în Guinness Book cu tot ce a realizat, ai fi spus că este un om cu foarte mult bun simț din Liverpool, care a venit să ne ureze mult succes la absolvire. Deci, și asta ne-a și spus, la, țin minte, la discursul de la ceremonia de absolvire, oamenii care ajung în vârful vârfului în industria asta sunt cei care nu uită nici să aibă bun simț și să nu ți se urce la cap. Și asta e piatră de căpătăiș pentru mine. Exact, și asta voiam să zic, asta ține foarte mult de educația primită, de cum te-ai format tu ca om, de dorința de a evolua constant, pentru că sunt și oameni care zic, sunt bun, sunt cel mai bun, e bine să ai și încrederea asta de sine, dar totodată e foarte de admirat. Să rămâi cu picioarele pe pământ. Da. Mai ales că eu consider că aceste daruri de a cânta, de a avea un talent, fiind și o persoană mai spirituală, le percep ca pe un ceva care se transmită de acolo, de undeva, de altundeva. Și atunci noi suntem doar niște canale cu care le facem publice. Adică nu consider că tot meritul trebuie atribuit nouă. Cum și atunci spus? No. Cred că trebuie mereu să avem asta în vedere. Cel puțin asta e părerea mea. Și că tot ai adus discuția de spiritualitate, care e relația ta cu Dumnezeu, cu credința, cu... Cred în Dumnezeu. Nu sunt neapărat un om bisericos, bisericesc, dar sunt un om spiritual și cred că există cu siguranță ceva mai presus de noi și în care ar trebui să nu să credem neapărat, că nu cred neapărat în cărți care au fost scrise sau scripturi sau așa mai departe, dar cred și simt că există anumite energie și anumite lucruri indubitabile și că trebuie să rămânem și să fim conectați la ele în permanență. Crezi că și el are o mică parte acolo în reușitele tale? O mică contribuție? Da, absolut. Absolut. Și tocmai că rămânând deschis la aceste canale, se și întâmplă anumite lucruri așa cum trebuie să se întâmple. Cred și am observat asta și simt asta. Am înțeles. Povestește-ne despre viitor. Ce îți propui pe viitor? Ce... unde te mai pot urmări oamenii, ce îți mai propui să faci. Vine acum acuși vine 2024. Da. Că ne vine sau nu să credem. Ce te gândești să faci la anul cu anul viitor? În primul și în primul rând să fiu sănătos, să
avem o familie armonioasă, deci asta e cel mai important pentru mine. Nucleul e familia, sănătatea, să fim echilibrați și armonioși și de aici poți construi mai departe. Pe plan artistic, evident că îmi doresc să mențin ritmul din anul ăsta. Am avut câteva realizări foarte frumoase și pregătim încă câteva. Îmi doresc pur și simplu să am sănătatea și energia să duc mai departe ceea ce am început și ceea ce mi-am propus, atât pe partea de actorie, cât și de muzică, de vocal coaching, să mă dezvolt pe toate planurile astea. Și mă bucur că alături de Am Teatru, că tot vorbeam de platforma Am Teatru al lui Mădălin Guruianu, avem ocazia să realizăm proiectele astea. Ei mai au și alte proiecte în perioada următoare. Se numesc Zilele Am Teatru. Pe 29 octombrie la teatru la Bulandra va fi spectacolul Cai la fereastră. Pe 30 octombrie, tot la Arcub, în aceea zi cu concertul nostru, este spectacolul Prințesa și Magicianul, un spectacol muzical cu momente de magie. După aia seara suntem noi cu New Vegas, cu quartetul, tot la Arcub. Și pe 10 noiembrie, tot la Arcub, este spectacolul Gypsy in My Soul. Un concert, de fapt, de neratat, după care urmăm cu Love for Sale pe 15 noiembrie la Luceafărul. Și de sărbători de anul nou, unde? Încă nu putem dezvălui. Deci o să fie ceva, dar... Pregătim, suntem în discuții, da. Sper să le și realizăm. Deci de anul nou, artist fiind, nu o să fie acasă cu familia. O să fim și acasă, dar o să fim și la treabă, ca să zic așa. Cel mic îți duce lipsa așa când mai pleci în deplasări? Încerc să... Mă rog, la anumite deplasări în provincie, de multe ori l-am și luat cu mine, împreună cu Sibona, soția mea, dacă putem, pentru că multe dintre ele sunt în weekend. Putem să facem așa, în așa fel, cel puțin ocazional, să mergem împreună. Iar la cele din București e mai simplu, că... Lipsesc doar câteva ore de acasă. Sunt și, grație tehnologiei moderne, multe din concertele publice sunt distribuite, transmise, cum a fost și cel de seară de la Ploiești. Soția și cu băiețelul meu au rămas acasă la București. Au văzut pe televizor live, practic. Deci a fost ca și cum am fost împreună. Lucruri care nu erau acum câțiva ani. Da, evident. Tehnologia ca și... Are și părți bune și părți mai puțin bune. Asta consideră că e una din părțile bune. Și din părțile rele? Că ar trebui să mai ridicăm și nasul din mobilă, din telefoane. Cred că e o dependență mult prea mare de social media, de... Nu ești atât de pro-expunerii pe rețelele de... Nu sunt pro, dar sunt nevoit să o fac prin prisma meseriei mele, dar sunt momente în care mă gândesc cum ar fi fost și cum ar putea fi viața și fără aceste aparate care... Unii zic că ar fi greu. Adică... Sunt și părți bune și părți mai bune. Dacă... Ideea e să știm să folosim cum trebuie toată tehnologia asta și atunci e ok. Vorbind fix din prisma unui artist, cred că există foarte multe părți bune, pentru că fanii, cei care vă urmăresc, pot vedea constant unde sunteți, pot, adică... Da, este mai ușor să comunici cu, față de cum era... cu publicul, și, dar în același timp, pentru că există și un revers, s-a pierdut prin asta un pic din magia aceea care era pe vremea lui Frank Sinatra, de exemplu, când apărea pe scenă, ziceai că vezi, nu știu, un zeu în fața ta, dar acum... Și Frank Sinatra, dacă ar fi trăit acum, probabil și-ar fi postat tot felul de story-uri de la... Din diverse activități uzuale, care șterg puțin din magia asta de a vedea un artist când ajungi să-l vezi. Da. Cred că foarte multe persoane, din cauza acestui lucru, poate nu mai obișnuiesc nici să, din comoditate, cumva, nu mai obișnuiesc neapărat să ajungă în sală, pentru că, așa cum spuneai tu, hai poți să ne vezi uităm. Acasă, da. Da. Lucru care a fost bun în pandemie, de exemplu. Da. Pentru că, pe lângă faptul că publicul de acasă a putut să-și satisfacă nevoile culturale în acest mod, și pentru artiști a reprezentat o modalitate să-și poată face meseria. Atât artistic cât și financiar vorbind, a fost o alternativă care până acum câțiva n-ar fi fost posibilă. Deci, da, e un plus. Dacă se poate spune, este un plus, da.
Deși nimica nu înlocuiește emoția de a fi în sală cu publicul, cu artistul, asta nu o să se poată înlocui niciodată de niciun AI sau de niciun ecran. Ai și acum emoții când urci pe scenă? Absolut. Dar fără emoții nu poți să faci ceea ce faci pe scenă și nu poți să transmiți. Dacă vreodată urci pe scenă și n-ai emoții, atunci nu faci un spectacol extraordinar, cel puțin eu. Dacă de cele mai multe ori am ceva emoții și atunci fac ce trebuie pe scenă. Dar când n-am emoții sau când e un spectacol care intră în uzual sau joci de prea multe ori, trebuie să-ți redescoperi emoția, pentru că altfel poate fi plat totuși. Nu e interesant nici pentru public. Publicul simte. Uh-huh. Emoția asta se transformă în energia de scenă și publicul asta recepționează. La început, bănuiesc că emoțiile de acum s-au schimbat un pic față de emoțiile de la început. Nu întotdeauna, nu întotdeauna și sunt și nu sunt singurul care spune asta. Au fost și sunt mulți artiști mult mai mari decât mine, unii nu mai sunt printre noi, Luciano Pavarotti, Barbara Streisand, Carly Simon, Adele, au foarte mari emoții de scenă. Pavarotti de-aia avea și batistuța la el, era ancora lui ca să poată să gestioneze emoțiile. Barbara Streisand n-a cântat public vreo 20 de ani din cauza asta. N-a avut concert cu public, pentru că avea emoții de scenă. Și mai recent Adele a întrerupt un concert și a plecat de pe scenă, efectiv, în timpul concertului, din cauza emoțiilor. Deci se întâmplă... Sunt mulți artiști, da, consacrați chiar, da, cu zeci de ani de carieră în spate. Mulțumim foarte mult. Dacă mai ai să le transmiți orice oamenilor de acasă, care sperăm că o să accepte invitațiile către proiectele ce vin, pentru că se anunță a fi foarte frumoase și interesante și pentru că cred că toată lumea ar trebui să dea o șansă și acestor lucruri, chiar dacă la început avem acele păreri preconcepute de unii dintre noi. Trebuie să avem curiozitatea să depășim preconcepțiile. Bă, cum spuneam, vă așteptăm cu drag pe 30 octombrie la Arcub, la ora 19, și pe 15 noiembrie la Luceafărul, tot la ora 19, la spectacolul New Vegas Show, cel de la Arcub, și la Love for Sale în noiembrie. Și vă așteptăm la teatru, în general, la spectacole, la concerte. Ce facem noi nu poate exista fără publicul care să ne susțină. Evident. Și mă refer la toți colegii mei de breaslă. Mă bucur să văd că lumea merge la teatru, că merge la evenimente live și îmi doresc ca lucrul ăsta să crească din ce în ce mai tare în anii ce vor urma. Și cred că așa o să se întâmple. Și îți mulțumim tare, tare mult că ai trecut și pe la noi și că ne-ai dezvăluit așa o mică parte din viața, cariera ta. Cu mare drag, mulțumesc de invitație. Mulțumim și dumneavoastră că ne-ați urmărit și astăzi, iar până data viitoare vă rugăm să ne urmăriți și pe rețelele de socializare.